Pascu, la frăționul nostru, să cât un program din toată inima. Zice, mă, pentru Rozania, 1 milion la soluție scump. 1 milioane pentru Rozania. Pentru Fina și Finul. Pentru Georgiana, 3 milioane. Și Moacă. Pentru Rumaru și pentru copiii lui. Pentru Liga Bancică și copiii lui 5 milioane. De la Cezar, bineînțeles. Să trăiască soția lui. Pentru Miminu și toată familia lui. Și pentru toată lumea din această seară fără diferență. Pentru băiatul Motânzea. Și Pascu forțului lui. Ce dorim? Salam, spac, reggaeton, spac. Salam, spac, reggaeton, spac. Salam, spac, reggaeton, spac. Salam, spac, spac. Dimana muzica pentru toată lumea! Pentru toți invitații, pentru familia Bancică. Știe? Adică numărul meu. Pentru sărbătoriții. Și Rușca, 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 Rușca. Pentru Iuliu Șandor. Și pentru toată lumea, adică 100 de euro. Ia! Să știe! O săptămână tot și acum soare și acum soare totul mai să știe. O săptămână tot și acum soare și acum soare totul mai să știe.
Copertii lui 5 milioane vă dă la un capilasul cu soacră lui cea mai bună ținată din lume 6 milioane cu soacră lui Feliceța, Roșca, Nicloi, Abin pentru Gepi pentru familia Pacique pentru numărul și copiii lui pentru Liviera, pentru Calu pentru Martul lui Calu pentru toată lumea colectă și acele scuze dacă au uitat pe cineva au venit 7 milioane ironizează comicio sus cată Atunci s-a împărtezat în această stradă la Paliumbru pentru copiii să rămână ospătători americani ospătători pentru băiatul nașului și pentru băiatul lui pentru Mica și Roșca Mica și Roșca Coste de Toco pentru Mica la Cirușca de familia lui 300 de Toco pentru Mica la Viața 500 de lui Și cealaltă după cuvintele astea de la tine. Iau scrii! Vreau lumea toată să știe și dorele ca multe că e fată cu valoare că să vârte cu asfalt. Vreau lumea toată să știe și dorele ca multe. Bineînțeles!
Dumnezeu fericire și noroc. Dar apoi nu bineînțeles. Nu v-am făcut. Ia uite spune! Care a convins cu familia la Adrian, să-l vadă. Pui, știe. Conducerea spune că eu jos.